faci, Foca? Da, bine, mă uite. Focă, ce-i cu boschetarul ăsta fumigenă? Rochere, scopul și durata vizitei. Repede. Am venit. Focă, tu ai comandat pizza. Puneți-aș brânza pe blat de hămesit. Mie mi-ai luat? Am venit după voi. Evident, noi eram deja aici. Sunt moartea. Am venit să vă iau. Mă, umbrosule, lua-mi-ai hamsterul în chirie, beu ai gaz din butelie, dați-aș mânzul cu chelie și țațichii la lipie. Moartea are coasă. De Focă, coasa laser! Bă, există o singură posibilitate. Ori ești ceva frizer futurist și vrei să-mi faci freza la cuc, caz în care ne din fanatic în duel intergalactic, ori ești moartea și atunci... Mă, prea banalule, noi suntem roboți, nu murim. Să mor tu? E criză. Vă iau de vii și aștept să vă macine rugina. Cumva trebuie să-mi fac norma. Ce spanac de autobuz? Unde lușerbe ne-ai adus ciontosule? Tu ești cam impertinent așa. Cum de nu ne-am întâlnit mai devreme? Am stat ascuns la mătam pe... Ce? Glumesc, am o sănătate de fier. Serios, pune mâna și vezi. Mă, os, Zi. suntem într-un autobuz. Da, îmi pare rău, ce să zic. Bugetul e mic, că n-avem bani de teleportări și de-astea. Dar ce cu stilul ăsta răsucit? Cu flocii rele și futuriași și rozomovisme din astea. Ce să zic, am o inimă de copil. E acolo în spate. Ești un senehestru, senehestrule. Și unde mergem? Păi tot mergem așa până crăpați. După aia vedem. Costele, fiți arnit for speed-ul, dracu. Vrei să ne omori? Fii antenă, cât mergem noi așa cu busul, ție nu-ți iese nimic, corect? Corect. Dacă ți-am găsit un job, așa, la jumătate de normă, până crăpăm, mai iei și tu o pereche de tenis la copii, un stixuleț, o măslenuță. Abstract. Nu trebuie să faci mare lucru. Fierbe emoțiile în mine, oare se descurcă? Uită-te și vezi. Ești un senehestru, senehestrule.